La banii lui își permite, nu și salarii. Roșu, roșu! Dați-i roșu! Băi, ar fi tare să dea roșu, să scoată afară din sală și după aia să joace mai bine. E dă bine. Băi, frate, ce preluare au! Șase la echipamentul furat de la noi, de la el, la pantaloni. Decât că el are mai mult roșu și mai puțin albastru. Mai luați mai mult albastru, mai puțin roșu. Aș fi că... Ia-o cu câști să jucă mâna. Hai buză Galați. Zic bun. Asta mă, că după meci doar iese ea afară. Hăi! Gadi fraier! Ce vrea aia, mă? Bă, lasă-o-mi coarda! Bă, ești nebun la faza aia. A dat-o în prostie. Bulan! Hai mai cu tale în Pepsi, pe aplaud aici, să audă. Bravo, frate! Luați un bidon și bateți. Zic s-a calmat leu, gata. Stă în cușcă. Hai că Luciu, eventual duce dincolo de numai. Auzi! Bă! Ce puteai dădeam ăla până acolo? Puteai dădeam ăla până acolo? Și acolo îi trăgeam scaunul ăla, ce dracu, știi? Și plecam în casă. Îți dădea roșu. Dar chiar mă, tu nu trebuia să fii pe bancă. Iar time-out?